Gata, bă, am revenit. Semnat... What the... Stați puțin, mă, și nu mânați. Stai, gata, gata. Bă, tu ai făcut la videoclip, cum ne legăm înapoi? Cu Camtasia Studio. Ah. Bă, ce prost ești, mă, și credeam că ies... Vai... Nu, că nu te-ai dus în față de tot. Nu băgați în seamă ce să văd pe acolo. Nu vreau, nu. Bă, ce prost. Bă, parcă nu fac asta intenționat. Bă, lasă frate acolo. Ok, gata. Gata, bă, dar ce chiar ești, mă, tu. Nu poți să lași așa cum era. Nu. Difer. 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 Diferi... Stai, să te n-am. Diferi mama ta. Nu încerca, nu încerca. Frate, adică eu observasem atunci când făceam curba, am văzut că era spațiu și deci nu merge să treci. Bă, dar tu mai aproape nu poți să vii, mă? Uite, te-am să te apropii. Bă, deci tu dacă nu faci curvele în continuu, tu poți să mă ajungi. Vorbesc serios. E și logic, tu pierzi din viteză. Uite, vezi, mă? Acum mă duc eu ca ușeză. Bă, deci dacă te uiți la mașină, nu, dacă nu te uiți la mașină și la tine la drum, 8 secunde, 7 secunde, 6 secunde. Bă, acum hai să ne prostim o leacă. Vreau să fac ceva. Deci, tu nu mergi nicăieri. Nu, uite așa. Rotește-te. Bă, nu în față, așa, atâta. Acum mergi. What the... Ce troll? Nici nu mai văd. Bă, vino cu apă, bă. Bă, vino cu apă. Bun. Bă, dar tu ești chiar, mă. Vino cu aci. Bă, acum serios, hai să nu mai prostim. Am vrut să fac de fază că n-am. Serios, 155 de secunde, cred că o să reușim să what the f... Pace. Dar pace. Ăsta a fost el, dar mi-a vorbit mie în cască și s-a auzit Ghito Căcatul, că el are voce Ghito Căcat. Căcat, mult căcat. Nimic. Balf. Bă, dar gata, mă, hai să ne mai luăm după ăla, frate. Acum, serios, poate e amuzant, da, poate, dar tot fac eu. Balf. Ne-am ofticat prea tare și nu mai jucăm acest joc. Pauză. Am revenit. M-am pus și o cască completă perfect. Trebuie să mă controle. Deci e player 2 sau nu? Da. Deci 1, 2, 4 și 5. Bun, perfect. Știi că o să dăm la nimereală, nu? Bun, deci săgeți 1, 2, 4, 5. Așa, gata. Eu nu văd nimic așa, asta e gata. Hai, așa. Nu mai apăsa înapoi. Așa. Next. Back. Caracterul meu o să fie... Nu tot. Asta-i șmecher. Asta. Nu. Goku. Deci la mine Goku. 1, 2... Goku. Deci... Ichigo contra Goku. What the fuck? Stai. Bă, dar duce toate controlele. Nu-i corect. Bă, dar m-a fost când stai acolo, că tu nu știu. Poate folosești și puterele. Bă, care puterele? De pe 3 și 4 sunt puterile. Ia, bă, du-te în pula. Dar du-te tot, bă, dar du-te în pula. Ia, du-te, frate. Bă, dar du-te. Alfa. Își fac în pula. Dar du-te, frate. Rage quit, I am rage quitting. Rage quit. Nu, ești un rage. Bă, nu. Îmi dau caracter. Nu, pronto. Bă, stai. Da. Stai puțin. Așa. Bă, da. Stai puțin, lasă să ne învăț controle. Tu le știi calculul. Piu. Da. 3. Ok. Bă, da. Du-te în cacaci, bă, nu știu pula. Rupe-i gâtul, rupe-i totul și băga mea și pula noastră. Nimic. Știi că te la cu giros faci, nu-i corect. Îl știu pe Ichigo pentru că mă uit la Bleach. Pentru că este...
Ce fut? Nu! Așa, ce fut? Multă fruta, Du-te, Nu! Știu! Eu știu controlele! Tilap! Du-te, frate! KO! Winner! Winner is your mother of my dick. Yeah! Fear, shit. Nu-mi place, deci nu... Naruto contra... Nu! Am apăsat continue, bă, ieși! Dar de ce nu m-a schimbat? Că vreau să alegem mai întâi caracterele care vrei. Bine. Dar mai întâi vreau să bat omul. De luna viitoare încerc să mă bată lumea? Nu, că tu m-ai bătut 2 ori de la rând, bă. Știu pe de rost acest caracter. Bă, s-a blocat, așa. Da. Așa, da. Eu stai, ce? Mi-a rupt pușul meu. Arăți-o pușul. Hai să vedem dacă poți să te bat așa. Cât HP am acum. Nu! Bă, dar du-te în pula mea, du-te, bă, învață-te să fugi, folosind. Învață-te să fugi. Nu, ești... Bă. Unde-i? What? Capăs, 1, 2, 4, 5. Nu mergi. O să băgăm din nou. Restart. Bun. Eu de data o să-l iau pe Luffy. Dar tot caractere. Monkey Luffy, ăla, Monkey. Eu știu pe Monkey, dar îmi place mai mult în alta. 2 playeri. Știți deja aici, bla bla, așa. Dar de ce doar 4? Luffy, așa, acum alege tu, că ăsta e altul, sunt mai multe, hai. Stai puțin, bă. Eu pot să mă aleg. Așa. Ichigo, Naruto, Ichigo! Bă, și tu trebuie să apeși pe J. Dar care erau controlele astea două? Așa, hai, umblă și tu. La tine e mai ușor, băgă-ne pun. Dar de ce? Ba nu, că eu văd și pe casa asta de făcut. Păi, du-te, drag. Du-te. Îmi place Naruto. Da, asta-ți place, mă, panorama aia. Bă, deci nu merge. Pumnii mei este de fer. Deci nu merge să sar. De ce nu pot să sar? Pentru că n-apăși pe butonul de sărit. Bă, da, și de tu sus. Da chiar. Bă, ce dic ești, mă. Haningan! Du-te, Haningan! Eu folosește Haningan! Continue. Eu folosește Haningan! Da, bă, ameș. Setează din nou. Haningan! Du-te, nu! Dar du-te, frate! Bă, stai! Da, nu, tu te-ai făcut roșu, nu, dacă ești roșu, nu, deci nu. Aștept să ți se consume căcatul ăla de sus. Consume! Nu! Salam! Nu, îmi pare rău, băieții, noi punem